We would like to welcome you to Hartford, Connecticut. The local time is approximately 1 o'clock. We will be taxiing for a few minutes. Please remain seated with your seatbelts fastened. Merge. Scena 2, take 9. Da, și așa începe. Blestela. Nu mai țineți minte în Italia când i s-a anulat zborul de întoarcere? Apoi drumul taberei, petrecerea aceea? Are ghinion în geantă, acolo. Sigur ni se anulează zborul. Adică lasă vrăjeala, am luat Trip Protect de la Vola pentru toată lumea. N-au decât să anuleze într-o veselie, că ne ia Vola alte bilete și tot ajunge. Mi-a plăcut proiectul ăsta și cred că am zis asta cam de 2 milioane de ori. Mi-a plăcut pentru că am putut să îmbin regia de film, fiind un serial, cu toată partea de publicitate pe care am învățat-o după ce am terminat regia de film și am intrat în industria asta. Am avut noroc de o echipă de producție foarte bună și implicată, de un casting excelent, cu o chimie uluitoare. Mie mi-a ușurat foarte mult munca și cu o deschidere spre a încerca tot felul de abordări. Am avut un timp am avut un timp scurt de pregătire. Mi-ar fi plăcut să avem mai mult timp de repetiții, ca să ne dăm seama de dinamica dintre personaje și de cât de departe putem duce zona de umor, să nu ajungem în zona de cringe. Dar atât cât a fost, am avut câteva ore de repetiții. Dani era plecat la TIFF, știu că l-au adus cu o noapte înainte. A fost un proiect foarte greu pentru producție. Deși am avut o locație, am avut totuși multe personaje, multe episoade de tras. Actorii s-au descurcat excelent și pe cât a fost de greu și de tai totul, pe atât a fost de mișto. Nu este gata, așa? Terminaluri. Trebuia să zici ca să te corectezi. Ai zis terminale. Salut, mă numesc Gabriel Batavu, sunt actor, am 26 de ani, 29 de ani, 1,88 m și, din câte mi-aduc aminte, 77-78 de kilograme. O fi sincer, mi se pare o idee genială, dar care mi-a luat Vola Flex pentru toți. Poți să te anulezi zborul când vrei tu și primești și banii înapoi. Cumva să clarifice chestia asta. Băi, se cheamă medical, ai medical, dar uite, pentru că suntem foarte cool, avem și niște bagajul în care ai pastilele tale, porică. Facem un brief, da? Câte poze de fiecare și mă rog, ce ipostaze, că o să fie și de grup și individuale. De fapt sunt dulapuri speciale pentru viniluri și se văd acolo în spate mai bine alea de... Uite, în stânga jos acolo, ăla. Iepuraș, coconaș, a fugit peste imaj și s-a dus colo sus, într-o tufă s-a ascuns. Dar dulău, câine rău, l-a gonit din cuibul său și-a fugit speriat, colo în codru întunecat. Contraplanul cu Horico să fie peste canapea sau din fața canapelei. Mă gândeam peste canapea să mai sunt niște cepe și noi o să vedem încolo. Ar fi simplu într-un singur cadru să fac noapte aici. Dacă avem un singur cadru, un singur setup, o singură chestie, nu vedem geamul, simțim. Bine, nu simțim, îți promit. Pentru cadrul ăla îl fac noaptea. Ușurez programul marți, da. Ok, ca să facem mai mult de noapte. Asta e de fapt întrebarea, știi? Cred că ceva de noapte, dacă am înțeles. Păi, 3 sferturi din luni o să fie, adică o să fie terasă. Iepuraș, coconaș, a fugit peste imaj și s-a dus colo sus,
într-o tufă s-a ascuns. Dar dulău, câine rău. Uite ce top am luat pentru... I'm so bad at this though. Ai cumpărat exact sacurea de ochi? Cum adică? Am cumpărat încă unul la fel? Mie mi se pare o idee absolut genială, ca de obicei, dar na, știți că mi-e frică de apă, de zbor, de... Da, haideți, dragilor, să ne concentrăm puțin. Dacă Amsterdam am stabilit, hai să rămână Amsterdam. Ne-a dat vola zboruri pentru toate gusturile. Uite, știu, nici prea de dimineață să nu fim pufi la față, nici prea târziu să nu pierdem partiurile alea bombă, nici pe 25 să nu pierdem experiența ultra mega extrasenzorială Van Gogh. Am făcut pasul ăsta, am pus împreună niște tipologii, pentru că aveam nevoie de niște tipologii care se regăsesc cumva în orice gașcă, în orice grup de prieteni, ca oamenii care privesc să se poată recunoaște în ele. Și în momentul în care am pus tipologiile împreună, le-am dat fiecăruia o colecție de lucruri care să fie referințele noastre pentru toate scripturile pe care o să le facem ulterior. Da? Fiecare știm ce zodie sunt, știm unde au copilărit, știm care sunt cumva relațiile cu prietenii, știm care sunt tensiunile între ei. Toate astea sunt scrise în zona asta. Mă gândeam așa că cine se trezește de dimineață, departe ajunge. Eu am trezit de dimineață. Acum, hai să vedem cât de departe trebuie să ajung. Se anunță un drum lung, atât de lung. Nu mai pot. Am ajuns. La ce te-ai trezit? La ce ai fost aici? Bună dimineața! 6 și un sfert. Ai voie să-ți fac și ție puțin așa? Când începi să ai acest discurs nebun, te ridici un pic în picioare, știi? Haideți, dragilor, începi să oprești discuția. Adu berea, șampania. Mi se pare că serialul e foarte bine scris. Am recunoscut asta de la început, de-aia am și vrut să dau castingul. Mi se pare că e destul de aproape de inspirația Friends, parcă ne mai lipsea un băiat. O să și fie prima mea replică acum, ce urmează să tragem. Ce ziceam? Dai. De la început, vă rog, nu trebuie să sare atât de tare, te uiți la ea, efectiv, te uiți să vezi ce s-a întâmplat. Hai! În primul rând, echipa e foarte șmecheră. În al doilea rând, textul, nu în ordinea asta, dar le enumerez. Textul este foarte mișto, deci asta vorbeam și cu colegii mei actori. Mai mult, îmi place toată compoziția și making of-ul, ceea ce este nou pentru mine și este o chestie foarte tare. Apoi, cum este abordată toată reclama. Și mi se pare că a fost ideea de la Friends și așa mai departe și de la Modern Family să ne inspirăm. Și toată anvergura asta mi se pare în genul acela, duce în acea direcție, ceea ce e foarte mișto, că e friendly. Și până la urmă trebuie să muncești în condiții friendly. Repetiție, repetiție, repetiție. Yo. Vola. Ziua 2. Motor. Hai, încă. Picioarele drepte. Așa, asta e, așa. Hai, poate să-mi placă de ea? Cineva ce ea, poate să-mi placă de ea? Și mie sau I don't care? Sau... Și acțiune. Panicos, mai ești, măi, horică, încă o dată. Da, am luat Vola Flex pentru toți. Respiră, bosule.
Ei? E super. Super nașpa, nu-mi place. Marc? Volaflex, 10 secunde, SRS4. Marc. Pot să aibă și etichetă, nu? Nu au fost foarte multe etape complicate, lucrurile au mers destul de smooth, să zic așa, inclusiv castingul. Etapa complicată e un pic, să zic, volumul de filmat în timpul pe care îl avem alocat, că este destul de mult, sunt 4 episoade. Faci, Trifan. Acțiune! Deci dacă ți se anulează un zbor, Vola îți găsește altul, fix ca la birou. Apare un col, apare altul, apare altul. Bola. Bola. Cum este ziua lui? Super! Auzi, Miță, sună-o și tu pe maică ta să-i zici la mulți ani, că tot întreabă de tine. Bine că ții minte, 34 de piese. Și remixurile. Hai, clar, trebuie să-ți iau check-in automat de la Vola, că altfel ne faci cu mâna din aeroport. Ce am învățat în urma acestei experiențe este faptul că pentru că am avut mai multă expunere, mai multă vizibilitate ca niciodată, am fost implicată în mai multe etape și am văzut exact etapele în care s-a desfășurat acest proiect, este că e mult mai complex decât credeam. Credeam că ne întâlnim, discutăm niște idei, cineva din echipa de producție le pune în practică și la sfârșit facem editul și asta e. Dar au fost foarte multe lucruri, în special pe care mi le-a explicat Roxana sau pe care ni le-a arătat în faza de producție, pe care nu le credeam atât de complexe și mi s-a părut foarte interesant. Respect cu atât mai mult munca celor din producție acum.